Siguranța în trafic. Bună ziua, dragi copii! Astăzi vom învăța împreună cum să fim în siguranță pe stradă. Vom descoperi semnele de circulație importante și regulile pe care trebuie să le respectăm atunci când circulăm pe drumurile publice. Haideți să începem această aventură educativă împreună. Semnul stop. Ce înseamnă și ce facem? Recunoaștem semnul stop? Semnul stop are culoarea roșie și are margini albe, iar forma lui este de octogon. Ce facem când vedem acest semn? Când vedem semnul de stop, trebuie să ne oprim, să ne asigurăm în stânga, în dreapta și din nou în stânga, înainte de a traversa mai departe. Pe unde traversăm strada pentru a fi în siguranță? Traversăm doar pe trecerea de pietoni. Trecerea de pietoni este locul special marcat cu dungi late, paralele, albe și negre. Acest loc este amenajat special pentru ca noi, pietonii, să traversăm în siguranță. Când ajungem la trecerea de pietoni, ne oprim, privim în stânga, în dreapta și din nou în stânga pentru a verifica dacă nu vine nici o mașină. Semaforul, prietenul nostru în trafic. Culoarea roșie ne indică să ne oprim și să așteptăm. Nu avem voie să traversăm pe culoarea roșie. Culoarea galbenă ne indică faptul că trebuie să ne pregătim traversarea. Când semaforul ne indică culoarea verde, putem să traversăm strada în siguranță, dar este foarte important, copii, să verificăm dacă mașinile s-au oprit. Cum ne asigurăm înainte de traversare? Ne oprim la marginea trotuarului, privim în stânga, în dreapta și din nou în stânga. Ascultăm cu atenție. Polițistul, ajutorul nostru pe stradă. Polițistul este întotdeauna prietenul nostru și ne ajută să traversăm în siguranță. El dirigează traficul și are grijă de noi, pietonii, pe stradă. Ascultăm mereu indicațiile polițistului. Polițistul are prioritate chiar și față de semafoare. Putem cere ajutorul polițistului dacă ne-am pierdut sau rătăcit. Polițistul ne învață, ne informează despre regulile de circulație și cum să fim în siguranță pe stradă. Ce facem când semaforul indică culoarea roșie? Ne oprim, așteptăm cu răbdare și suntem atenți. Cele mai importante semne de circulație. Pentru pietoni, trecerea pentru pietoni care ne arată că în apropiere este o trecere pentru pietoni pe care putem traversa. Interzis pietonilor. Acest semn ne indică că nu avem voie să trecem pe acolo, este foarte periculos. Iar ultimul indicator prezentat este cel cu drum pentru pietoni. Acest semn indică faptul că drumul este destinat exclusiv pietonilor, iar accesul vehiculelor este interzis. Ce reguli de siguranță trebuie să respectăm atunci când ne jucăm? Ne jucăm doar în locuri sigure, nu aruncăm mingile sau dacă s-a întâmplat să cadă o minge pe stradă, nu alergăm după ea. Întotdeauna cerem ajutorul unui adult. Când ne jucăm afară, trebuie să fie mereu un adult care să ne supravegheze. Ce facem pentru a fi în siguranță pe stradă? Mergem pe trotuar, purtăm întotdeauna haine vizibile, ținem un adult de mână și nu uităm, copii, cel mai important, respectăm
toate regulile învățate.